Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Aerul era încărcat de emoție pe platourile de filmare ale noului serial, unde Slatircoglu și Halil Ibrahim au împărtășit scene intense, dar ceea ce s-a întâmplat între ei în acea după-amiază a depășit cu mult ceea ce ar fi putut anticipa cineva. Într-o secvență deosebit de tensionată, în timp ce personajele lor treceau printr-una dintre cele mai dificile încercări emoționale, Slatircoglu nu și-a putut reține lacrimile, iar vulnerabilitatea ei a ieșit la iveală în fața camerei. A fost un moment atât de real și sfâșietor încât membrii echipei de producție au fost nevoiți să ia o scurtă pauză. Actrița experimenta durerea personajului ei, dar ceea ce nimeni nu se aștepta a fost reacția sinceră a colegului ei de platou, Halil Ibrahim. Cu o privire plină de îngrijorare și tandrețe, Halil Ibrahim s-a apropiat de Slatircoglu, care era vizibil emoționată, și a spus, în șoaptă, pe care doar cei apropiați o puteau auzi: "Nu mă abandona niciodată. Acele cuvinte, atât de simple, dar totuși atât de pline de semnificație, au atins profund inima lui Slatircoglu, iar momentul deja încărcat emoțional a devenit și mai profund. Într-un act de compasiune și solidaritate, Halil Ibrahim a ținut-o în brațe, oferindu-i sprijinul de care avea nevoie, nu doar ca parteneră de scenă, ci și ca o persoană care înțelegea ce trăia cu adevărat în acel moment. Lacrimile lui Slatircoglu au curs ca un râu, dar, spre deosebire de alte dăți, nu a fost singură în durerea ei. Actorul turc, cunoscut pentru abilitatea sa de a portretiza emoții complexe pe ecran, o urmărea pe Slatircoglu cu un amestec de îngrijorare și admirație. Nu era prima dată când cei doi împărtășeau o scenă emoționantă, dar ceea ce s-a întâmplat în acea după-amiază nu era scenarizat. Chimia dintre ei, care fusese întotdeauna evidentă în interpretările lor, a înflorit în ceva mai mult atunci când Halil Ibrahim, văzând angoasa autentică din ochii lui Slatircoglu, i-a șoptit aceste cuvinte: "Nu te voi părăsi niciodată." Erau aceleași cuvinte pe care personajul său trebuia să îi le spună iubitei sale în film. Dar în acel moment, actorul nu le spunea doar ca parte a scenariului, ci ca o promisiune sinceră, o promisiune care părea să depășească ecranul. Atmosfera de pe platourile de filmare a devenit mai liniștită, ca și cum toți cei prezenți ar fi fost martori la ceva mai măreț decât un simplu schimb de replici actoricești. Legătura dintre cei doi actori părea atât de autentică încât era imposibil să nu observi modul în care Halil Ibrahim o ținea în brațe pe Slatircoglu, oferindu-i confort fără să mai spună niciun cuvânt. Legătura care se dezvoltase între ei de-a lungul lunilor de filmări atinsese un nou nivel. Deși relația lor profesională era plină de respect și admirație reciprocă, acel moment intim a depășit limitele ficțiunii, lăsându-i pe toți cei implicați cu sentimentul că exista ceva mai mult între ei, ceva ce nu putea fi ignorat. Slatircoglu a încercat inițial să-și controleze emoțiile, dar nu și-a putut opri fața să nu izbucnească în lacrimi. Scenele pe care le filmaseră cu Migală o atinseseră profund, deoarece personajul pe care îl interpreta trecea printr-o tragedie similară propriilor ei lupte interne. Halil Ibrahim, văzându-i vulnerabilitatea, a simțit că este de datoria lui să-i ofere un refugiu emoțional. "Știu ce simți. Cu toții trecem prin momente dificile, dar îți promit, nu ești singură," a spus el, luându-i ușor fața în mâini. Slatircoglu, încă supărată, a dat din cap, recunoscătoare pentru sinceritatea cuvintelor sale. Echipa de producție, care fusese forțată să facă o pauză din cauza momentului încărcat emoțional, a început să murmure între ei. Mulți știau deja de legătura puternică dintre cei doi actori, dar ceea ce tocmai fuseseră martori nu era ceva ce putea fi ușor exprimat în cuvinte.
văzuseră o latură a actorilor pe care nu o mai arătaseră niciodată, ceva mai uman și mai real decât ar fi putut scrie orice scenariu. Gestul lui Halil Ibrahim nu a fost doar un act de susținere pentru partenera sa, ci și o demonstrație a propriei sale abilități de a se conecta la un nivel mai profund cu emoțiile pe care le transmit. Aceasta este puterea actoriei, conexiunea pe care o putem crea între noi, a comentat unul dintre producători, vizibil mișcat de ceea ce tocmai se întâmplase. Dar ceea ce am văzut astăzi nu este doar actorie, este ceva mult mai profund. Tehnicienii și membrii echipei, care de obicei stau pe tușă, au fost și ei mișcați de sinceritatea acelui moment. Știau că ceea ce vedeau nu era doar o scenă de film, ci o demonstrație autentică de susținere și empatie între două ființe umane care, chiar și în timp ce joacă, rămân vulnerabile. După pauză, după ce Zlatirkoglu își calmase emoțiile, s-a apropiat de Halil Ibrahim, recunoscătoare pentru gestul său. "Mulțumesc că ai fost acolo pentru mine," a spus ea cu o voce tremurândă, dar recunoscătoare. Halil Ibrahim, zâmbind blând, a răspuns: "Asta facem noi, nu? Ne susținem reciproc." În acel mic schimb de replici, atmosfera de pe platourile de filmare s-a schimbat complet. Ceea ce începuse ca o scenă dramatică se transformase într-un moment de adevărată conexiune umană, ceva ce cei doi actori aveau să ducă cu ei mult timp după ce camerele se stingeau. Restul filmărilor a continuat, dar atmosfera nu mai era aceeași. Membrii echipei de producție, chiar și în timp ce își reluau îndatoririle, nu s-au putut abține să nu-și amintească momentul în care Halil Ibrahim și Zlatirkoglu au împărtășit ceva dincolo de cuvintele scrise într-un scenariu. "Aceste tipuri de momente sunt cele care fac totul să merite," a spus un alt membru al echipei, care urmărise interacțiunea actorilor. "Magia constă în umanitatea din spatele spectacolului." Pe măsură ce zilele treceau, rețelele de socializare au început să fie inundate de comentarii din partea fanilor ambilor actori, care au observat și ei legătura puternică dintre ei. Unii chiar au început să speculeze dacă a existat mai mult decât o simplă prietenie între cei doi, bazându-se pe intensitatea interacțiunilor. Cu toate acestea, atât Zlatirkoglu, cât și Ibrahim au rămas ferm convinși că ceea ce s-a întâmplat pe platourile de filmare a fost pur și simplu o dovadă de respect și sprijin reciproc. "Relația noastră este profesională și se bazează pe încredere," a comentat Zlatirkoglu într-o postare ulterioară. Ceea ce s-a întâmplat a fost ceva ce Halil Ibrahim i-a spus lui Zlatirkoglu: "Nu te voi abandona niciodată." A devenit un simbol al ceea ce se poate întâmpla atunci când doi oameni își dau totul muncii și al conexiunii autentice care se dezvoltă între ei. Deși viețile actorilor sunt pline de provocări și lumini de cameră, ceea ce s-a întâmplat în acea zi a arătat că în spatele fiecărei reprezentații se află ființe umane care, deși nu întotdeauna o arată, simt și trăiesc profund. Pentru mulți, acel moment a devenit o reamintire a importanței nu doar de a fi actori buni, ci și ființe umane bune. Impactul acestui gest nu s-a limitat la platourile de filmare sau la mass media. Fanii profund emoționați au început să împărtășească mesaje de susținere pentru Zlatirkoglu și Halil Ibrahim. "Ceea ce am văzut a fost o demonstrație de iubire adevărată, de umanitate pură," a scris unul dintre ei. "Ne-au arătat că prietenia și sprijinul sunt mai importante decât orice altceva." Halil Ibrahim și Zlatirkoglu au continuat să lucreze împreună la serial, dar ecoul acelui moment emoționant a rezonat în fiecare scenă pe care au filmat-o. Amândoi știau că, în ciuda camerelor și a luminilor, se pot baza întotdeauna unul pe celălalt, nu doar ca colegi, ci ca oameni care se susțin reciproc în cele mai dificile momente. "Voi fi mereu alături de tine," și-au promis unul altuia, deși fără a fi nevoie de cuvinte, pentru că acel act de empatie spusese deja tot ce aveau nevoie să spună. Pascali